revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vom dezbate un subiect foarte interesant pe care dumneavoastră l-ați solicitat. Vorbim despre diferența dintre un narcisic și un psihopat. În primul rând vreau să fac precizarea că niciodată dumneavoastră de unii singuri acasă să nu etichetați sau să nu încercați să diagnosticați o astfel de persoană. Întotdeauna, ca să putem să avem o vedere clară, obiectivă asupra unor simptomatologii care sunt încadrate din punct de vedere științific, este extrem de important să avem o persoană specializată. Spun acest lucru pentru că se fac foarte multe confuzii și pentru că diferența dintre aceste două tipologii este extrem de subtilă și riscul de a face o evaluare greșită este foarte mare. Din păcate, o evaluare greșită sau a confrunta vreuna din aceste patologii față în față presupune un pericol real pentru dumneavoastră. Voi explica și de ce în cursul ediției de astăzi, dar una peste alta astăzi îmi doresc să fac cât mai clară diferența dintre aceste două tipologii, bazată și pe asemănări și pe diferențele dintre ele două. În general, în literatura de specialitate se vorbește despre el narcisicul, el psihopatul. De asemenea, vreau să fac precizarea că se referă doar teoretic la nivel de exprimare, de mod de exprimare, acordul gramatical. În realitate, atât narcisicul cât și psihopatul pot fi găsiți și la sexul feminin, adică atunci când spun narcisic sau când spun psihopat, mă refer în mod egal atât la bărbați cât și la femei. Și fac această precizare pentru că studiile și ultimele cercetări au adus în vedere faptul că 50% dintre narcisicii descoperiți, diagnosticați, sunt femei. La fel și la psihopatie. Astfel că este pur teoretică referirea la modul masculin. Diferența dintre narcisic și psihopat, cum spuneam la început, este foarte subtilă, pentru că ei au o grămadă de caracteristici în comun. Și deși există specialiști care spun că orice psihopat este narcisic, dar nu orice narcisic este psihopat, aș vrea aici să facem o diferențiere extrem de clară. Narcisismul este o tulburare de personalitate. Ca orice tulburare de personalitate, indicatorii sunt, printre altele, și de severitate și lipsa empatiei. În realitate, niciodată nu găsim tulburările despre care vorbim ad literam, conform criteriilor de diagnosticare. Pentru că am auzit persoane care au spus: eu am căutat pe internet criteriile de diagnosticare și la unele se potrivește, la altele nu și ca atare mă gândesc că nu este așa. Ei bine, putem să ne gândim la orice ne dorim să ne gândim sau ne gândim la ce ne e frică să ne gândim. Adică sunt persoane care își doresc foarte tare să nu audă asta și atunci spun nu este așa, că nu se respectă toate criteriile, și sunt persoane care se tem foarte mult de asta și atunci au tendința să aducă toate criteriile împreună, chiar dacă ele nu sunt. Tocmai de aceea am făcut precizarea mai devreme, niciodată nu diagnosticați de unii singuri acasă o altă persoană, ci mergeți la cineva care este specializat în psihologie clinică, psihoterapie, pentru că aceștia sunt oameni care de o viață întreagă
învață și studiază subtilitățile și atunci când evaluează dacă un criteriu se îndeplinește sau nu se îndeplinește, are în vedere toată gama pe care o include acel criteriu. Pentru că de asemenea am auzit lipsă de empatie. Ei bine, nu există lipsa de empatie pentru că uneori are milă. Păi nu se identifică așa, pentru că lipsa de empatie nu presupune lipsa de milă față de anumite situații în care, conjunctural, teoretic, cognitiv, ar trebui să-i fie milă și o manifestă. De asemenea, nu se încadrează ca și cum are milă dacă în anumite situații pretinde mila ca și existând, pentru că obține un beneficiu din asta, sau se încadrează perfect în categoria victimizare, în care victimizarea celuilalt îi produce o victimizare sieși, adică obține un beneficiu din a victimiza pe altcineva care, teoretic, la nivel superficial, poate fi încadrat ca milă. Tocmai de aceea spun, insist și repet, criteriile pe care le găsiți în mediul online, pentru că acesta este cel mai căutat în ultima vreme, ele sunt criterii care, în lipsa unor explicații sau în lipsa unor exemple, pot fi extrem de inducătoare de dubii sau pot conduce pe direcții greșite. Diferențierea care se face pe nuanțe, pe subtilități. Când căutăm o lipsă de empatie, nu ne așteptăm ca niciodată în viața lui omul respectiv să nu simtă vreodată milă sau să nu exprime vreodată milă față de o ființă umană sau față de o situație anume. Ci când avem în vedere lipsa de empatie, avem în vedere situațiile în care persoana respectivă se află în postura în care să ofere compasiune, susținere, înțelegere și nu o face. Sau dacă o face la un nivel sec, superficial și relativ rece. De asemenea, putem identifica lipsa de empatie în momentul în care unei persoane îi face plăcere să rănească pe celălalt. Rănitul nu înseamnă că îi produce răni fizice. Rănitul înseamnă și că îl umilește, îl jignește, se joacă cu el, odată îi spune ceva, odată îi spune altceva, numai ca să observe confuzia. Atâta timp cât avem tipul ăsta de comportament, da, nu există empatie, pentru că în empatie ne gândim la binele celuilalt, ori atâta timp cât avem o plăcere din a-l confuza, a-l frustra, a-l destabiliza practic pe celălalt, putem să spunem că avem o lipsă de empatie. Narcisicul și psihopatul sunt caracterizați de lipsa de empatie, dar pe scopuri diferite. Ca să vă fac o imagine generală, o impresie generală, amândoi, că de asta se și discută foarte mult despre aceste două tipologii, care în anumite locuri se confundă, dar ele sunt diferite, deși în realitate de cele mai multe ori oamenii îi găsim avându-le pe amândouă. Tocmai de aceea exista și acea expresie de care vorbeam mai devreme, că orice psihopat este narcisic, dar nu orice narcisic este psihopat. De obicei îi găsim împreună, doar că în funcție de doza pe care o are tulburarea, adică de cât de severă este afectarea, pe cât de total absentă sau puțin prezentă
insuficient prezentă, mai corect spus, este empatia. Pe atât de mult sunt prezente caracteristicile comune narcisismului și psihopatiei. Așa cum într-o răceală putem fi mai mult sau mai puțin răciți, și în zona în care ține de tulburări de personalitate pot fi mai prezente sau mai puțin prezente. Se identifică tulburarea de personalitate atunci când produce deficiențe în toate ariile vieții sale. Atunci când această perturbare a formării personalității afectează relația de cuplu, relațiile intime emoționale, relațiile de familie, relațiile profesionale și relațiile sociale. După cum vedeți, sunt multe. Adică nu declarăm o persoană că este narcisică sau psihopată atât timp cât aceste deficiențe, aceste dezvoltări disarmonice ale laturilor personalității nu se repercutează în toată viața sa. Narcisismul în sine nu este o tulburare a iubirii de sine. Toată lumea consideră că narcisicul se iubește pe el, pentru că așa scrie pe internet. Nu, a fost făcută o paralelă între celebrul Narcis din mitologie, care era îndrăgostit de propria sa imagine în oglindă. Și această paralelă a fost considerată o metaforă pentru acești oameni care își creează o imagine idilică despre ei, ca ei fiind perfecți, cei care trebuie iubiți, cei care nu au nevoie de nimic în plus față de propria persoană. Respectiv, s-a făcut o paralelă între mitologie și ideile de grandoare ale narcisismului. Însă, narcisicul nu se iubește pe el. De foarte multe ori aud persoane care spun: nu are cum să fie narcisic, pentru că nu se place pe sine. Ei bine, tocmai narcisicul nu se place pe sine. Tocmai narcisicul nu are o idee bună despre sine. Pentru că narcisicul, și aici există variante, unii spun că așa se naște, alții spun că este demonstrat. La fel cum și despre psihopatie se spune că așa s-a născut sau dacă este creat socialmente devine sociopat. Din punctul meu de vedere, pentru că în anii anteriori, mult anteriori, 1900, începuturile lui 1900, atunci când s-au identificat aceste pattern-uri și atunci când s-au stabilit aceste diagnosticări recunoscute la nivel mondial, atunci se punea problema ca în cursul vieții să existe abuzul extrem. Orice ființă, că este om, că este animal, că este copil, că este adult, nu contează. Orice ființă care are o conștiință, în momentul în care suferă un abuz extrem, dezvoltă o tulburare, dezvoltă o patologie pentru că este amenințată existența și are nevoie să facă față acestei situații. La vremea aceea existau aceste abuzuri extreme atât de pronunțate, iar diferențierea care s-a făcut a luat în considerare aceste abuzuri extreme ca o justificare pentru deformarea personalității sau formarea disarmonică a personalității, care este psihopatia și tulburările de personalitate. Însă în zilele noastre, în generațiile care au urmat, abuzul fizic,
psihologic nu a mai fost atât de extrem și totuși aceste patologii au continuat să existe și să se dezvolte. Ca atare, cercetătorii au luat în vedere posibilitatea ca aceste patologii să nu fie doar dezvoltate, ci să fie și înnăscute. O vulnerabilitate genetică transmisă de către părinți sau de la părinți, așa cum este normal și cum vorbeam și într-o ediție anterioară prin transmisia transgenerațională, se transmite oricum. În momentul în care facem un copil, îi transmitem ce avem noi, transmitem experiențele noastre de viață și ceea ce am învățat din ele. Ca atare, copilul primește toate aceste informații și primește totodată și vulnerabilitatea psihogenetică pe care o avem noi. Tocmai de aceea s-a luat în considerare și a fost validată transmisia genetică a psihopatiei sau a narcisismului. Chiar dacă la vârstele mici nu se manifestă ca atunci când, la nivel de adult, putem să identificăm o tulburare de personalitate, acest potențial genetic, această vulnerabilitate pe care o are într-un mediu care susține această deformare, formare disarmonică, clar conduce către disarmonia personalității. Când mă refer la un mediu care favorizează sau susține, repet, nu mă refer la abuzuri, ci mă refer la însăși părinți care sunt narcisici sau psihopați. Mă refer la părinți care au deficiențe în modul de parenting pe care l-au învățat. Un părinte care nu își pupă copilul decât în somn, clar creează un mediu favorizant pentru un copil care are deja un teren de personalitate disarmonică transgenerațional. Dacă am un copil care nu are capacitate de empatie, așa s-a născut, și nici nu-i arăt empatia, considerând că este normală răceala, considerând că este normal ca totul să fie filtrat numai prin cogniție, fără un aport emoțional. Un copil care este pedepsit, criticat, respins de părinte în momentul în care manifestă emoții pozitive sau emoții de compasiune, de împărtășire, este mai mult decât evident că la rândul său copilul își va reprima aceste lucruri. Și dacă le reprimă o dată, le reprimă de 2 ori, pentru că este extrem de dureros pentru un copil să fie respins emoțional de părintele său. Și dacă mai și vede că părintele său nu manifestă aceste lucruri, devine o normalitate și este ca și cum părintele i-a dat validarea să nu aibă empatie și să nu-și folosească empatia. La fel pe sociopatie sau pe psihopatie, când copilul este învățat că regulile sunt făcute ca să fie încălcate, păi este clar că acel copil se simte obligat să încalce regulile pentru că asta i-a spus părintele, înseamnă că asta este regula, asta este validarea, asta este lucrul corect pe care trebuie să-l fac. Și atunci își va reprima emoțiile și dacă are și un teren genetic transmis, transgenerațional de răceală emoțională, de să nu pese de ceilalți, e clar că se instaurează psihopatia. Asta aș vrea să fie extrem de clar, că lucrurile acestea au cel puțin o dublă determinare. Este mai mult decât 2. Avem transmisia transgenerațională, potențialul genetic, avem mediul de creștere, avem validarea sau invalidarea socială
Pentru că dacă avem un copil al cărui părinte îi spune tu să lovești primul sau tu să-i păcălești pe ceilalți să fii mai deștept decât ei și copilul asta aplică, forțat fiind de acceptarea părintelui, o aplică, funcționează, îi place și o păstrează pentru sine ca și o putere specială, e clar că susține narcisismul și psihopatia. Bun, deci avem genetica, mediul, familia și socialul. Avem aceste două principii de bază în familie și în afara ei. Avem aceste două principii care se asociază tot de bază, genetica și mediul. Atât timp cât le avem pe acestea, avem această susținere a formării psihopatiei, narcisismului și altor tulburări de personalitate. Tocmai de aceea, atunci când încercăm să facem o diagnosticare, avem în vedere tot ansamblul de viață. Nu avem în vedere doar pentru că, nu știu, a lovit cu piciorul un animal la un moment dat sau era atât de furios la un moment dat încât n-a ținut cont de părerea celorlalți și asta ar fi semne de psihopatie. Nu, nici pe departe. Pentru că avem în vedere tot ansamblul indicatorilor. Bun, atât am folosit exemplul empatiei pentru că aici am simțit nevoia să fac o clarificare. Este foarte multă confuzie și este normal să existe foarte multă confuzie pentru că tuturor oamenilor normali, capabili de empatie, le este extrem de greu să-și imagineze că empatia nu există. Pentru că, în mod normal, toată viața noastră este bazată pe empatie. Capacitatea de a face insight-uri, capacitatea de a ne uita noi la noi, capacitatea de a ne uita la ceilalți, capacitatea de a înțelege diferența dintre bine și rău, capacitatea de a lua decizii în viață, toate includ empatia. Ca atare, în normalitate, ne este extrem de greu să ne imaginăm lipsa de empatie. Dar, când spun lipsă de empatie, și aici este iarăși o clarificare extrem de importantă de făcut, există multe voci care pun sub semnul întrebării. Cum identificăm lipsa de empatie? De unde știm dacă e vorba despre o lipsă de empatie sau o empatie foarte puțină sau pur și simplu faptul că unii oameni fac lucruri rele, asta înseamnă că este o lipsă de empatie? Exact cum subliniam mai devreme, este o foarte mare confuzie. Când mă refer la lipsă de empatie și nu glumesc și nu exagerez pentru că avem în vedere studii care s-au făcut prin măsurarea efectivă a activității cerebrale diferențiat. Un om cu empatie și un om fără empatie. La ambii li s-au arătat imagini în care ar fi normal să existe empatia, adică un animal suferă, o persoană a suferit un accident, lucruri care sunt impactante prin imagine, așa cum ați văzut că și la televiziune în ultima vreme tot există acest mesaj. Atenție, imagini care pot impacta emoțional. Dacă aveți copii, scoateți-i din încăpere, evitați să produceți sau să expuneți copiii la astfel de imagini sau astfel de cuvinte, idei care pot impacta emoțional. Astfel de imagini, astfel de idei au fost supuse, cum spuneam mai devreme, pe cele două grupuri, oameni cu empatie, oameni fără empatie. Și s-a observat la nivel științific că pe această identificare a activității creierului, atunci când era necesară empatia, la oamenii cu empatie
Centrii neuronali deveneau activi, la oamenii fără empatie nu deveneau activi. Cum folosesc oamenii de știință expresia se aprinde creierul, pentru că realmente asta se întâmplă. Pe rezonanța electromagnetică, care se vede ca un fel de radiografie în funcționarea creierului, efectiv se aprind centri neuronali și așa se vede că acolo există activitatea cerebrală. În funcție de stimulul care se aduce, se aprind unii centri sau alți centri. Așa s-a făcut diferențierea între normalitate și psihopatie. Pentru că în normalitate se aprind centrii responsabili de empatie, în psihopatie nu se aprind. Tocmai de aceea s-a făcut diferențierea aceasta foarte clară. Avem empatie sau nu avem empatie? Nu avem empatie. La nivelul creierului nu se aprind centri, nu există activitate pe centrii responsabili de empatie. Neexistând activitate pe centrii responsabili de empatie, răspunsul care vine este pur cognitiv, adică pur învățat sau pe bază de scop. Practic, psihopatul și narcisicul învață ce ar trebui să răspundă în anumite situații, dar ei nu simt. Pentru că ei nu simt, ei învață foarte bine. Dar, cum spuneam mai devreme, empatia implică insight-ul. Niciunul dintre narcisic sau psihopat nu au insight-uri. Ei niciodată nu constată lucruri despre ei înșiși. Ei niciodată nu își fac o autoanaliză decât din perspectiva unei terțe persoane. Omul care are empatie își face o autoanaliză. Ce am simțit eu atunci? Ce am gândit eu atunci? Ce m-a făcut pe mine să mă simt așa? Și la un moment dat are un insight și spune: deci asta se întâmplă cu mine. Ok, acum o corectez pentru că simt că asta nu-mi face bine și nu am nevoie de asta. Asta se întâmplă în procesul terapeutic. Psihopatul și narcisicul, pe partea cealaltă, ei se autoanalizează ca și cum ar fi o persoană din exterior care se uită la ei, iar ei nu trăiesc acest insight care spune: deci aici am greșit, pe asta trebuie să o schimb. Nu, ei fac o analiză cognitivă la rece, în ideea în care tranșează între comportamente. Dacă fac asta, tu faci asta, mie îmi convine asta, deci o păstrez. Dacă fac asta, tu reacționezi așa, mie nu-mi convine ceea ce faci tu ca atare, pe asta nu mai fac. Este un demers pur rațional. Nicăieri aici nu intră acel sentiment de bine, mi-e bine, mă simt bine, îmi face bine, îi ajută pe ceilalți, pot fi în conexiune cu ceilalți. Nu există partea asta. Totul este pur rațional, organizat, tranșat. Iar de cele mai multe ori, deși psihopatul dorește să facă această analiză ca să se perfecționeze în a manipula și a-i păcăli pe ceilalți, narcisicul nici nu vrea să facă chestia asta. Narcisicul, dacă face o autoanaliză, o face strict ca să poată să se victimizeze mai mult și ca să poată să-i mintă pe ceilalți că uite cât de mult lucrez eu cu mine, dar în realitate nu lucrează niciodată, în realitate doar vrea să folosească acest spațiu al psihoterapiei doar ca să poată să-i mintă pe ceilalți mai bine prin propria sa victimizare. Am fost la terapie și mi-a spus așa niște lucruri urâte, așa nu m-a înțeles deloc, așa mi-a făcut rău, așa mi-a nu știu ce. Adică, insight-ul nu se produce
insight-ul constructiv în care realizează niște lucruri despre sine pentru că le simte, nu există. Există doar ideile din capul său pe care, dacă primește confirmarea ideilor sale, da, psihoterapia merge foarte bine. Dacă nu primește feedback-ul pe care și-l dorește, dacă terapeutul nu-i validează ideile pe care le are, psihoterapeutul este groaznic când vrea răul și ceea ce va face în așa fel încât să-i mintă pe ceilalți prin victimizare, încât să-i facă pe toți să creadă că psihoterapeutul i-a făcut rău sau i-a vrut răul și va începe o întreagă vendetă în această idee. Dar victimizarea aceasta demonstrează lipsa de empatie și demonstrează că insight-ul nu există și demonstrează că psihopatia sau narcisismul este 100% implementat. Am făcut aceste diferențieri în mare, aș putea să spun, deși sunt cu detalii, ca un intro pentru episodul următor în care voi face diferențierea specifică pe tipuri de comportament între cele două tulburări menționate mai devreme, între narcisic și psihopat. De adevărat, este foarte mult de spus și poate că exemplele ar fi enorm de multe. Voi încerca să fiu cât posibil mai clară și mai sintetică pentru ca în urma unei ediții să rămâneți cu o idee cât mai clară și totodată mai obiectivă, pentru că niciodată nu ne interesează să arătăm cu degetul către cineva anume, ci personal, pe mine, mă interesează ca dumneavoastră să aveți un minim de informații care să vă ajute să vă protejați în viețile dumneavoastră. Să vă protejați sănătatea mentală și sănătatea emoțională. În rest, deciziile întotdeauna vă aparțin. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.